Bună ziua! Astăzi o să vă prezint comanda mea ce tocmai a ajuns de la Claumar Pescar cu anumite tipuri de nadă, CSL-uri, peleți flotante, aditivi și multe TTX-uri, accesorii ce am mai primit la comandă. Să vă prezint toate tipurile de nadă, majoritatea toate tipurile de nadă, la 3 kg, la 800 de grame peleți, la 5 kg mixuri, cu porumb, cu cânepă, cu toate. Aici să începem cu germen de squid octopus. De astea am luat două. Foarte bune. Sunt foarte bune, face un nor extrem de bun în apă. TTX. Scoică avem. TTX-uri avem de miere 2, ustroi tot așa 2 la 800 de grame. Da. Căpșuni, câte o comandă de fiecare, foarte grandioasă, la 1300 și ceva de lei. Mulți bani, dar își merită toți banii. Ambalate frumos, ori venit, deci recomand cu încredere Claumar Pescar. Foarte super ok, în punctul meu de vedere. Avem aici și pelete flotante de 6 mm de porumb dulce de la Claumar Pescar. Avem și de căpșuni, tot așa, 6 mm, 15 grame. Se vede mai bine. Da. Deci foarte bune. Cânepă, avem și cânepă. Cânepă încolțită, tot așa de la Claumar Pescar. 800 de grame, este foarte bună, dă randamente extrem de bune la pescuit. Așa, și avem aici iară să prezentăm și, bineînțeles, CSL-urile la litru. Da. Alea CSL-urile, da. Natural. N-am mai găsit așa la 1 kg și am luat la 200 de mililitri. Foarte ok. Îți mai eficiente, îți duci cât ai nevoie, să nu duci tot. Nu se pune kilogramul. Chiar multă nadă, dar oricum, cât trebuie este nevoie. Cât este nevoie. Depinde câtă nadă faci. Sigur. Mai avem aditive. De nectar de porumb. Acum o să vă prezint în mare așa că... Căpșuni. Toate sunt multe, să le iau pe toate la squid octopus. Deci, vă dați seama că... Ustroi. Multe. Miere. Foarte multe. Mai avem aici nectar de nadă la 3 kg de betaină galbenă, căpșun roșu, feeder negru, tot la 3 kg, se vede. Betaină, amur crab verde, tot așa la 3 kg, da. Usturoi roșu, vanilie galben, avem aici pelete. Pelet de fish meal de 4,5 la 800 de grame. Pelete fish meal de grame. 2 bucăți. La 2 mm. Da, e de 2. Pelete Red Kiril Premium Mix. Crab și caras, da, astea Grunbite și super. De alea bune, de Kiril. Bune. Mai avem mix de cereale fierte cu usturoi. Super de bune. Faci un mix la 5 kg, avem acolo iară de căpșuni, squid octopus, copex, miere, vanilie, fructe la jumătate de kil. Da. Astea sunt toate la 5 kg. Mai avem și peletele Premium Mix de 2 mm de 800 de grame, tot de la site-ul Claumar Pescar. Mai avem aici germen de miere. De porumb dulce. Avem aici de la Fish Meal Robin Red 1 kg de la Claumar Pescar. Foarte a se combina bune cu peletele Premium Mix și cu Fish Meal. Iasă o combinație extrem de bună. Mai avem aici o rachetă pe care o știți majoritatea pescarilor, rachetă Spider Wolf. La impact cu apa se sparge și cade instantaneu nada, deci nu sunt ca alte tipuri de rachetă care ajung pe fund, nu se desfac sau ce știu eu. Magneți, 24 de magneți are. Nu sunt bune. Astea sunt super, cu încredere puteți să le cumpărați, sunt cele mai bune. Mai avem niște accesorii aici. Niște metoduri cu presă de la Carp Expert de 30-40. Avem iar un fir foarte bun, vă recomand, de la Satori Carp.
de 13 kg de 0,25. Unul de Un fir feeder de feeder de 150 de metri de 0,22 de la Trabuco, cel un mai fir bun. foarte, foarte puternic și bun. Și iar avem aici Și o plută. o plută de la Mostiro de 16 grame cu talere, ca se poate regla cum vrei. Deci niște plumbi tot ce și trebuie. mici și mari. Tot de la Claumar Tot ce Pescar. trebuie pentru un pescar. Când se duce la pește. Când mergi trebuie să fii pregătit. Trebuie să fii pregătit, da, așa e, trebuie să fii pregătit. Pentru sezonul ce urmează, pe 2021. Toate sunt foarte bune. Așteaptă să fie date La pește. La pește. Asta este comanda. Toată. Din fiecare sunt produse de nade câte 2, 3. Altele sunt la 3 kg mari, pungi. Germeni, Deci, TTX, tot. de miere, usturoi, natural, Deci tot fructe. ce trebuie. Avem și saltea de primire Da. de la Procar. Salteaua, da, să avem și salteaua de primire. Că așa e frumos. De la Procar. Claumar Pescar. Tot așa de la Salteaua Claumar. foarte bună. Deci o să avem nevoie de saltea pentru că fără saltea multe piscicole, crescătorii sau Nu unde ne dau mergi voie. nu ne dau voie pentru că nu avem Saltea. salteaua. Te rănesc pești. Da. Deci până data viitoare vă doresc fir întins, să nu uitați să dați un like și Să vă abonați la canalul nostru. la canalul nostru. Vă mulțumim. Vă mulțumim, la revedere!